Eu mă duc. Marie, tu ești sora cei mai mari. Tu rămâi șef acasă. Da, mic, vine! Ce, mami, conanii mei mari ca mine își deam în șefa? Un an și jumătate, Antonietta. Ea este sora mai mare, tu nu te strâmba. Dar ascultă ce spune e, fără fiețe din astea. Da, mamic, mă tare când te duci, eu nu prea ascult, mamic. Am să ascult, mamic. O să ascult. Marie, nu exagera și tu și nu fă prea pe șefa. Fie așa cum îmi țâncă, dar tu oricum, Antonel, asculti, Marie, că eu am crezut în Marie. S-a dus, mama, s-a dus. Așa, semn ce e pe Antonela. Hai, Marie, înțeleg că tu le-a sat șeful, dar nu înșepi. Corect ai spus, Antonela, începem cu curățenia. Dar fășem amândouă împreună, nu numai eu. Da, eu fac curat, dar eu nu trebuie să-ți spun ție unde fac eu curat. Eu sunt șef, Antonela. Eu mă duc să spun la mama tăta, mă. Hai, fă curat aici, eu mă duc afară. Am multă treabă, Antonela, multă. Și de greu și de memictic. Ia, dar unde-ți duci, Maria? Eu sunt duși în bieș și treaba are în bieș. Mă duc eu să mă auzi faci și e în bieș. O, și dezordine în bieș și asta. Dacă nu pune Maria mâna, of, nimeni nu mai pune și borcane murdare. Și treaba are Maria în bieș. Ea mă în bieș are treabă. Mă duc să văd. Trebuie totul să strălucească. Ei, ați fac o generală, acuș! Iată așa, borcan trebuie să fie, iată așa! Marie, hai și faci în pieș, Marie! Treci, Marie, în cască, în casă, e dezordine! Antonela, dar în bieș e curat, da? Și mai important, Marie, bieșul sau casa? Și te ca tu în bieș, Marie! Du-te în casă, eu sunt sora cei mai mare, du-și fă curat, eu știu ce fac. Azi mă întreb de tine și-ți fac. Dar mama nu spus să fășem în bieș, Marie. Cum? Mama să ne spună nouă să fășem curat în bieș? Nu ți-e rușine, Antonela? Și mâine mă ducem cu mama. Așa, Antonela, așa, spui de treabă, spui de treabă. Treabă. Hai, Marie, te rog, haidem amândouă în casă, pe urmă venim amândouă în bieș, Marie. Antonela, nu mai comenta ca să-i spună mami că tu nu mă asculti. Maria, nu faci. Dar când faci și aici nu trebuie. Cât era cald afară, nu făceam bieci. Am un friguista. Hai, Antonel, fă singur, mușește, că Maria are curățenii în bieci. Eu și în casa asta, cu râs, azi vii mama pe mine, azi mă cert, că Antonela n-ai făcut curat. Noi și trăim în bieci sau în casă? Ce praf pe leagănul ăsta? Dacă nu faci, Maria, nimeni nu faci. M-aș aduc apă. Se spăl tete aici. Iau și aici. Până mâine dimineața am de făcut curat. Ce faci, Maria, acolo? Da-mi șterge leagănul. Marie, tu vezi, Marie, și bate vântul afară, Marie, și-i fric. Și de-am catul de leagăn, Marie. Eu spăl leagărul și nu vezi? Marie, tu prea multă energie ai, dar nu folosești acolo unde trebuie, Marie. Iau și pe leagărul ăsta. Aici sunt fete mari, nu grada asta, fete mari, hai spune. Fete mari? Și ce faci, Marie? Și-o spus mama, spășim și ce faci tu, Marie? O, fiertu, Antonela. Hai, Marie, te rog frumos, că amor vine mama și curățenia nu-i gata în casă, Marie, te rog, Marie. Antonela, eu nu înțeleg, parcă și tu, Lelea mai mare. Tu și, ești cu ochii pe mine? În loc eu și eu cu ochii pe tine, tu ești și tu. Las că vine amor și eu să controlez ce ai făcut în casă. Să văd, ai făcut ceva sau nu? Mă duc, Marie. Hai, Antonica, nu scăi tu de curățenie. Nu-ți concentra pe Maria! Așa. Și gardul murdar! De când nu s-a spălat gardul ăsta?
Murdărie, de când nu l-am spalat? De când l-au pus mama mă tincă? Marie, ai să rășești, Marie, și ai să-i faci mamei probleme înainte de sărbători, Marie. De ce te încăpățânezi? Eu, sora mai mare, sunt și învățată de o furnică ca tine? Eu sunt furnică, Marie, da? Așa, Marie. Nu-ți fac hăi în casă, fă curat și umor n-ai atâta. Ia să văd eu ce-ai făcut tu în casă. Ia. Mică mea l-a jat în coridorul ăsta. L-a călduț și-a fost mică Antoniela. Ia uite afară, în frig, a spălat leagănul. O bucățică de gard, câteva băieși în bieși. Am ușa mă duc și spăl gardul dinainte acasă. Dar tu, Mică, nu faci. Ai, Marie, liniște, eu și-am zis eu amândouă curat, Marie. Fut, m-a săburit. Antoniela, tu n-ai făcut nimic. Eu fac grijă pentru tine că ești rășier. Nu pot să mă concentrez la curățenie, Marie. Tu de mine să nu-ți faci grijă. Eu sunt mai mare și știu ce fac. Apuc-te imediat și faci curat ca să-ți spun mamei. Eu nu mai vin odată, Antoniela. Ce se încăpățânează? Acum o să rășească și atunci o să vedem noi. O să-i trebuiască gard, borcanii. Lasă. Crede e șef, dacă n-ați rășească, n-ați mai șepă șefă. Asta e joam, gâtul, mama doare. Îmi place să muncesc, dacă slele apiele, gata. Mă duc să duc Mariei o geacă, un fular, să nu-i fie frig. Fac grijă pentru ea. Mariuca, Mariuța, hai te rog în brațe să nu rășești. Du-te în casă și nu m-a învățat pe mine o tot saburită de treabă. Nu-mi trebuie nici geaca ta. Ia și frică afară, Marie, hai să rășești. Ți-e frică pentru că nu faci nic, Antoniela. Dar eu sunt șervântat, eu fac treabă. O, cât am strâns în grădina asta. Hai, te rog, nu te încăpățâna, te rog frumos! A, tu vrei o leac și șefa, da? Tu te rog frumos în casă și nu-mi lua tu nici locul. N-am vrut și eu nici o leacă de șefă, Marie. Am vrut să-ți dau geaca și te îmbraci. Dar tu dacă te încăpățâni, stai așa. Antoniela, nu m-a luat un frig. Marie, tu arzi, Marie, ai febră, Marie! Nu mai am. Marie, tu ai rășit, Marie! Marie, și să aduc, Marie, un ceai, pastile, și să aduc, Marie! Adu-i, te rog, un ceai din mie, Radonela, și te rog, iartă-mă, că te voi asculta! Lasă, Marie! Ți-aduc! Marie, n-a pentru gât, Marie! Poftim, Marie! Mă duc să-i sun mamei, să vii acasă, eu și știu și pastile să-ți dau! Și n-am ascultat! Ia-ți faci mândria asta!